Ziua în care universul ne întreabă, construiești ceva durabil sau doar repar ceea ce se prăbușește? Interesantă zi! Bun găsit tuturor! Înainte să începem, vă reamintesc că în primul comentariu găsiți cele mai noi articole publicate pe site, pagini, cursurile disponibile atât în limba română cât și în limba engleză, precum și noutățile din comunitatea Simonel Surya Center. Rămâneți până la final, deoarece vom deschide și cartea răspunsurilor. Voi extrage mesaje de la îngeri, iar voi vă puteți pregăti încă de acum întrebarea la care doriți un răspuns. Astăzi avem una dintre cele mai puternice vibrații numerologice ale anului. Se tot repetă, dar este, cum am zis, vibrația de bază a anului, 22, 4, maestrul constructor. Energia care întreabă pe ce fundație îți construiești viitorul. Deschidem rubrica Discernământul zilei pentru că vreau să vă invit la un exercițiu de echilibru. Nu degeaba de 3 ori pe zi vă invit să faceți Hakini Mudra, da? În fiecare zi vedem sute de știri, opinii, interpretări, reclame la diverse. Unele sunt adevărate, altele parțiale, iar altele pur și simplu manipulări. Spiritualitatea autentică nu înseamnă să levitezi cu inorogii pe lustră, ci nici să renunți la gândirea critică. La fel cum mentalul fără inimă devine rece, spiritualitatea fără discernământ poate deveni pur și simplu credulitate, naivitate. Adevărata evoluție apare atunci când există echilibru între logică și intuiție, informație și înțelepciune, minte și suflet. Sunt mulți care cred că au moștenit un dar de la divinitatea Dumnezeu, îi pun tarif și îl aplică la fel la toată lumea, fără a face studii, fără a avea o minimă cunoaștere și fără a realiza cât rău pot să facă atunci când ei cred că fac bine. Foarte mulți pacienți în ultima vreme vin scăpați din mâna unor astfel de dăruiți de univers. Nu mai comentăm costurile. Azi vom analiza pe plan sociopolitic global doar informații publice apărute în mass media oficială și vom încerca să observăm simbolistica numerologică din spatele lor. Nu uitați, mâine e o zi deosebită și vom analiza și pe domnul Zelensky, culmea, un maestru 33. Mâine va avea o zi cu dedicație specială. Nu ratați! Trecem la energia generală a zilei. 22 este maestrul care construiește civilizații. Cât nu construiește cu nene Alzheimer de mână, e ok. 4 este materia. Împreună ne spun, este timpul să transformi idealurile în realitate. Astăzi nu sunt favorizate impulsivitatea, promisiunile fără acoperire, conflictele inutile. În schimb, sunt extrem de favorizate contractele, organizarea și investițiile calculate, planurile pe termen lung și vindecarea relațiilor. La relații intră inclusiv alianțele, mai mult sau mai puțin politice, militare sau de orice alt fel. Analiza relațiilor de cuplu. 22 amplifică ideea de parteneriat matur. Nu este o zi romantică în sensul clasic, este o zi în care partenerii se întreabă, construim împreună, mergem în aceeași direcție, ne susținem reciproc. Pot apărea discuții despre bani, casă, mutare, copii, responsabilități și viitor. Cei care evită dialogul pot simți distanțare. Cei care comunică sincer pot face un pas foarte important înainte. Vibrația 22 apare într-un context internațional în care continuă să domine negocierile, restructurările și repoziționările strategice. În spațiul european continuă discuțiile privind noi sancțiuni împotriva Rusiei, în timp ce există diferențe de opinie între statele membre privind impactul economic al acestora. În Ucraina au avut loc schimbări importante în conducerea militară, iar conflictul rămâne un factor major de instabilitate. În paralel, scena politică europeană este marcată și de tensiuni interne, inclusiv investigații și confruntări politice în Ungaria, ceea ce arată o perioadă de reașezare instituțională în mai multe state. Din perspectivă numerologică, 22 nu ne vorbește despre haos, ci despre reconstrucție. Hagalas, da, astăzi iarăși ne-a onorat în 3 zile de 2 ori. O fi vreun semn, da? Hagalas arată că vechile structuri continuă să fie testate. A ieșit și runa Algiz, care vorbește despre
protecția celor care rămân ancorați în valori, iar Eichwas indică transformări lente, dar irreversibile. Da? S-a pornit la drum. Runele zilei, după cum am zis, Algiz ne aduce protecție divină. Ne roagă să ascultăm avertismentele subtile și să nu forțăm lucrurile. Agalaz, transformare inevitabilă. A ieșit la mijloc, da? Uneori ceea ce pare pierdere devine începutul unei etape superioare. Nu mai e loc să întoarcem la sensul giratoriu, da? Eichwas, răbdare, rezistență și transformare profundă. Cardurile oracol și ele astăzi au ieșit extrem de interesante, puțin spus. The Eye din The 40 Servants, universul vede ceea ce oamenii ascund și adevărul începe să iasă la lumină. Tot mai multe lucruri se devoalează acum, mai mult sau mai puțin, pe știrile de la televizor. Din Z108, Oracle Cards al doamnei Kimberly Aria a ieșit 50-50. Parcă săptămâna trecută am mai dat de el. Totul depinde de alegeri. Universul oferă oportunități, dar deciziile ne aparțin. Fiecare e pus să aleagă. Și tot vorbeam de contracte și angajamente. Din The Quantum Oracle Cards a ieșit Committent. Astăzi succesul aparține celor care rămân consecvenți. Nu abandona ceea ce ai început. Asumă-ți. Foarte frumos. Culorile zilei astăzi: alb, albastru regal, verde, smarald, auriu discret. Cristalele zilei: labradorit, fluorit, cuarț fumuriu, turmalină neagră, șungit și pirită. Talismanele zilei: Sri Yantra, cubul lui Metatron, arborele vieții, pentagrama protectoare, ciocanul lui Thor. Frecvențe recomandate: 432 Hz, 528 Hz, 741 Hz și pentru o meditație de seară 963 Hz. Florile zilei: crin alb, floarea soarelui, iris lavandă. Activități recomandate: ordine în casă, planificare financiară, reorganizare profesională, meditație, studiu, semnarea documentelor importante. Sport: mers alert, not, pilates, yoga, exerciții pentru coloană și drumeții. Mudra zilei astăzi: facem Prithvi Mudra, mudra pământului, să ne împământăm puțin, că de zburat pe tărâmurile 5D, 7D, 100, 1011D am tot fost, da? Deci se unește vârful degetului mare cu vârful inelarului, celelalte 3 degete rămân relaxate, da? Palmele pot fi orientate în sus și le punem frumos pe genunchi, practicăm între 15 și 30 de minute, respirând lent și profund, da? Medităm. Beneficii, cum am spus și mai devreme, pentru împământare: susține răbdarea și stabilitatea interioară. Păi dacă ai răbdare să stai 30 de minute, e un semn, da, e ceva. Este potrivită în perioade cu multe responsabilități și decizii importante. Da, poți să te gândești la proiectul tău în timp ce meditezi. Playlistul zilei: Hans Zimmer cu Time, Ludovico Einaudi cu Experience, Enya Only Time, Two Steps from Hell cu Victory, Secret Garden cu Nocturne, Snatam Kaur cu Ong Namo, Deva Premal cu Gayatri Mantra, Yani cu One Man's Dream. Mesajul general: nu încerca să controlezi fiecare detaliu, construiește fundația și universul va construi etajele. Previziuni pentru fiecare număr de destin: Destin 1, condu fără orgoliu, liderul autentic, inspiră prin exemplu, ai curaj să începi ceea ce ai tot amânat. Destin 2, cooperarea valorează mai mult decât victoria, ascultă înainte să răspunzi. Destin 3, creativitatea poate deveni profesie, exprimă ceea ce sufletul nu mai poate ține ascuns. Destin 4, ești în elementul tău, construiește încet, dar impecabil. Destin 5, schimbările încep să capete direcție. Libertatea devine valoroasă atunci când are un scop. Destin 6, familia are nevoie de tine. Vindecarea începe prin iertare. Destin 7, o zi excelentă pentru cercetare și introspecție. Uneori răspunsul apare în liniște. Destin 8, banii urmează disciplina. Fii atent la investițiile pe termen lung. Destin 9, închei un ciclu important. Eliberează trecutul fără regrete. Destin 11, intuiția ta foarte puternică
te ajută să nu ignori primul impuls venit din inimă. Destin 22, da, este ziua ta, gândește în ani, nu zile, construiește mare. Destin 33, vindecarea începe prin exemplul personal. Lumina ta poate inspira fără cuvinte. Ca o mică paranteză, domnul Volodymyr Zelensky este un maestru 33. Îi vom dedica mâine, 24 iulie, un filmuleț special. Destin 44, puterea adevărată vine din autocontrol. Mesaj construiește sisteme care vor continua să funcționeze și fără tine. Ca un sfat al acestei zile, pe baza la ce s-a extras până la acest moment, nu încerca să ai dreptate în toate, încearcă să construiești ceva care va rămâne și peste ani, fiindcă universul nu răsplătește viteza, ci consecvența. Iar la finalul acestui material vom deschide cartea răspunsurilor și vom extrage mesajele îngerilor din Un înger pentru fiecare zi și din Angel Therapy al doamnei Doreen Virtue. Vă rog să formulați în liniște întrebarea voastră interioară și permiteți-vă să priviți răspunsul cu inima deschisă. Da, un răspuns foarte frumos. Make a list of why. Fă o listă cu de ce, care sunt motivele, de ce îți dorești asta. Foarte interesant acest răspuns pentru vibrația 22.4, deoarece ne invită să nu reacționăm impulsiv, ci să aducem claritate. Înainte de a lua o decizie importantă, întreabă-te de ce îmi doresc acest lucru, de ce mă tem, de ce amân, de ce repet același tipar, de ce mă aflu în această situație, de ce această persoană a apărut acum în viața mea. Uneori, simplul exercițiu de a scrie răspunsurile pe hârtie scoate la lumină convingeri limitative, emoții nespuse sau dorințe autentice pe care le ignorăm. Mesajul universului este simplu, claritatea apare atunci când ai curajul să-ți pui întrebările potrivite. Trecem la cărțile oracol, Der Angel für jeden Tag, da? Un înger pentru fiecare zi și să vedem ce doresc să ne spună aceste cărți oracol, ce doresc să ne transmită îngerașii care ne ghidează în fiecare zi. Deci am păstrat cardul Der Angel des Different Sins, îngerul sensului profund. Mai mult de atât, acest înger vine atunci când evenimentele din viață par lipsite de logică sau când simțim că trecem prin încercări fără să le înțelegem rostul. Nu tot ceea ce trăiești acum trebuie înțeles imediat. Uneori sensul apare doar după ce ai parcurs drumul. Astăzi trebuie să privim dincolo de aparențe. Poate că o ușă care se închide protejează un drum mai bun, poate că o întârziere este o binecuvântare, posibil ca o schimbare pe care o percepi ca fiind mai dificilă este în realitate începutul unei transformări importante. Îngerul sensului profund te invită să ai încredere că există o ordine mai mare decât cea pe care mintea o poate cuprinde în acest moment. Trecem acum la cardurile oracol Angel Therapy al doamnei Doreen Virtue și să vedem ce doresc să ne transmită și ele. A ieșit Arhanghel Rafael, marele vindecător al trupului, al minții și al sufletului. Mesajul lui pentru această zi, vindecarea începe atunci când încetezi să te mai lupți cu tine însuți. Rafael te invită astăzi să acorzi atenție corpului tău, odihnei, alimentației, emoțiilor reprimate, relațiilor care au nevoie de iertare. Dacă ai cerut un semn legat de sănătate, echilibru sau recuperare, această carte este un răspuns încurajator. Ea te îndeamnă să cauți atât sprijinul spiritual, cât și atunci când este necesar îngrijirea și recomandările profesioniștilor din domeniul medical. Respiră conștient, petrece timp în natură, hidratează-te și permite-i corpului să-și activeze capacitatea naturală de regenerare. Mesajul final al celor 3 mesaje suplimentare din această zi
Din punctul meu de vedere, cele trei mesaje formează împreună o singură lecție. Cartea răspunsurilor te îndeamnă să cauți rădăcina situației și să înțelegi de ce. Îngerul sensului profund îți amintește că nu toate răspunsurile vin imediat, dar fiecare experiență are un rost. Iar Arhanghelul Rafael te invită să transformi înțelegerea în vindecare prin grijă față de tine, răbdare și echilibru. În vibrația 22.4, universul nu cere perfecțiune, îți cere să construiești conștient pe un fundament solid, adevăr, discernământ, iubire și responsabilitate. Atunci când înțelegi de ce mergi pe un anumit drum, fiecare pas capătă sens, iar ceea ce construiești poate deveni durabil. Aveți grijă mai întâi de voi, apoi de ceilalți, în echilibru, pace și atunci veți construi și prosperitate și tot ce vă mai doriți. O zi frumoasă în continuare, să ne revedem cu bine și mâine la o nouă ediție, Numerologia Zilei.